100 pe canalul lui Alfredos V12 în spatele camerei. Ne plimbăm cu frica lui, un Rock Rider 120 pentru cine nu știa, și un Oxelo scooter Tildes. E de scheme, dar cam de mult. Astăzi o să facem o grămadă de prostii, o să dăm ding-donguri. Am mai dat unul data trecută, dar astăzi o să fie mai frumos. Și o să fie o zi frumoasă, hai să începem. Am direct în râp am intrat. Uai, uitați că mirogești de like-uri. Bă, dați like-uri și subscribe, vă rog. N-ai că fel să intri. Pentru vizionări, coaie. Aici am văzut O să mor să de intri. Să mor de acum, nu mă duc sus și să aduc 4 milioane. 4 milioane să aduc. O să bubuim, că pun în titlu, am intrat în sex shop. Gen stelul shop. Haide, du-te, du-te, du-te. Să mor tu. Ce? Dar de ce-o pus de-alea în geam? Dar n-ai cum. N-ai cum. N-ai cum. Ești prost? N-ai cum. Dă-te. Ce? Eu n-am auzit. Hai înapoi. Ui, da, subscribe și nu mai fiți răi! Nimic. Hai acolo, în spate la Adric. Hai, întâi, hai în față la bloc. Schibidi patron, el patron. Da. Dar nu-i deschis ușa. Găsim altul. Ce? Găsim altul. Adică? Găsim alt loc. Sun. Aici ce e? Hop! Ce să facem? Ce să facem? Vorbește și tu mai tare.
dă-te! Ești prost? Pentru ce? De ce miroase a mec? Mergi. Păi da! O, hai la mâța acolo. Vedem dacă mai este ceva. Ar trebui să fie numai... Așa. Dumnezeu să o odihnească în pace. Pot să zic. Hai la puișor. Ce-ți faci la puișor? Stăm acolo un pic. Pe aici. Eu mă duc pe aici. Da. Ar fi ceva să-l las acum aici. Să plec. Ar fi ceva. Ce-au? O, da. Vreau și eu. Poftim? Cum? Unde vrei să fii? La tutun. La papă. Păi, dar ești handan, ce amuzant ești. Ești handan. Ești handan. Hai, poftim în față. Hai! Ce fricos! Da! Ah, fuck! Hai și mă ajută să mă urc. Ah, fuck. Oh. Mamă! Mamă, cum îi! Mică mi alunecă mâinile. Uă! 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 Uă, nu mă mișca! Să mă piși în gura ta! Foi de capul meu! Ia zi. N-ai zi pe eu. Bă, vină încoa! Hai încoa, bă! Hai încoa! Hai! Da, da!
Asta o pun pe filmare. Asta o pun pe filmare. Cam atât a fost și cu acest episod, băi. Sper că v-a plăcut. Dacă ați putea să dați un subscribe și un like sau share, dați. Dar ne-ar ajuta mai mult un subscribe pentru că se mai ajută. Și cam atât a fost și cu acest episod. Alfredos V12 a fost cu voi în spatele camerei și eu aici. Dar ce să zic, ne vedem în următorul videoclip. V-am pupat!